Yeah. Ce? Păi nu-i cheese, că filmezi. Povestește ceva. Da, să mâncare. Ce-am fost? N-am fost să mâncare, să gădă mâncare. Am fost unde și n-am mâncat la papagal. Da. Dar de ce te alinți așa? Vorbește clar, să înțeleagă om. Se merge cu pastina. Da, și unde am fost noi în vacanță? Da. Și acum mergi înapoi și dai departe. E tare departe? Da. Am fost mult tare noi. Da. Și ce ai mai văzut tu astăzi? Dinozauri. Dezau Și mai ce? și ai Dumnezeu, Prune. Și prune. pune, se cheste, se părei, Țuică de prune, iată. se ghidă pâine, De pâine, zice acum. Prune. pune, se leane, Și lemne am văzut. da, Și am fost sus, între copaci. da, Și Daddy cum conduce? bine, Conduce bine? da, Nu-ți mai vine să borăști? nu. Deci e bine acum, a? Mai zi mai de ce? Și păi zi tu, că tu ești aia, că te filmezi pe tine acum. Tu mai dați ceva frumos? Mai povestește ce mi-ai văzut azi. Ai văzut oceanul Da, se piscină, și piscina? da, Unde ai văzut o piscină? mai ce uite? Nu țin eu minte. Ce piscină ai văzut tu? De o casă. La o casă ai văzut o piscină? Da, Lei de acum conduce Daddy-a tău. uite aici. Aoleu, aoleu, aoleu. Și după aia aveți la papagal s-au fugit sunul micuț a fost. Unul micuț a rămas? Da. Și mai zi ca de ceva. Păi, cred că ai povestit cam tot. Mai am să zic. Mai ai să zici? Da. Păi zi! Ne uităm la televizor. Nu ne-am uitat la televizor azi. Ne-am făcut poze ceva. Ne-am pozat noi, nu? Da. Ne-am făcut pânt și se cacă toată ziua și se pise. Cine? Tepi. Da? Deci numai asta face Daddy toată ziua? Pișă să cacă. Dar tu ce faci? Ia ține în ea. Consum pe dinăuntru. Se baia. Bă, dar ce presiuni s-au înfundat capul. M-am bătut urechile. Baia, că-ți văzut copiii de ouă. Păi cam atâta, hai că mă doare mâna. Zi bye! Bye!